Ăsta-i, iată. Uite la pizda, mă, frumos. Da, așa aglomerația e la mama dracu. Acolo e o scenă, ce Dumnezeu mai fi în spate acolo. Poate pomnești că o fi schela care l-a construit. Uite liftul care coboară. Din el. Și-i dăm înainte? Dăm înainte, da, ia uite aici. Ia-o după GPS. Nu știu, că acum eu prin sub pasaj nu m-am mai băgat. A? Trebuia să mă bag prin sub pasajul ăla. Ia uite aici. Turnulețul, gata. Mă vedea drag care mă filmează. Dar ce mai trec băieții trecerea? Deci să căutăm A4, mă, da? Da, la mine e dat A4 deja. Da?